După 25 de ani de la prima vizită în Pakistan, m-am bucurat foarte mult să ajung în orașul Lahore împreună cu învățătorii mei, Mia și Costel Oglice. Și am ajuns în orașul Lahore. Apropo, când am ajuns acolo, era cel mai înalt nivel de poluare. Lahore este orașul cu cel mai înalt nivel de poluare din lume și la momentul când am ajuns noi, nivelul era cel mai ridicat. Era de 80 de ori peste măsura de poluare permisă de Organizația Mondială a Sănătății. Așa o poluare încât simți imediat când ieși afară din aeroport și chiar când stai într-o încăpere, de exemplu în clădirea bisericii, se vedea ceață. Dacă camera este puțin mai mare, atunci acolo se formează ceață din pricina acestei poluări. Copiii nu merg la școală pentru vreo 10 zile. Atunci era anunțat că copiii nu mai merg la școală. De unde se ia toată poluarea aceasta? Este rezultatul arderii gunoaielor. Ard gunoi, ard în câmpuri, dar de asemenea acolo sunt un fel de fabrici rudimentare așa de cărămidă și iată la fabricile astea de cărămidă tot așa pentru a arde cărămida folosesc diferit combustibil natural, așa ard vreascuri, eu știu, ceea ce rămâne de la plante în câmpuri și atunci așa se formează smog-ul ăsta. Din Lahore am mers în orașul Gujranwala. Acolo, de fapt în Lahore, ne-au întâlnit Sergiu și Rodica Felat, care timp de mai mulți ani au fost acolo misionari în țara aceasta și iată am venit în orașul Gujranwala ca să avem cea de-a treia graduare la Institutul Biblic Precept. De data asta au graduat 32 de absolvenți. Mai întâi toți au făcut o examinare practică, fiecare au predat câte o lecție din diferite cursuri și am avut de asemenea și un seminar, o conferință de studiu biblic unde au venit oameni, au învățat cum să studieze folosind manualele de 40 de minute. I-am împărțit în grupe mici care erau destul de mari și foarte frumos oamenii au studiat în grupele acestea. S-au învățat cum să folosească manualele în familiile lor ca să studieze în biserici, să formeze grupe de studiu biblic și ne-am bucurat să vedem așa o pasiune, așa o dorință să învețe. Acum studenții ne felicită pe toți și așa e la ei tradiția cu trandafiri. Asta este Mary și ea este fiica la o studentă noastră și totdeauna au stat cu noi la studiu, așa o fetiță cu minte și scumpă. Ia uitați-l aici cu bani. Tot așa, de bandă, dar de data asta am mai văzut așa și în Laos. De acolo, din Gujranwala, am mers în orașul Karachi. Acolo tot a fost cea de-a treia graduare în oraș și au absolvit institutul 20 de studenți, cei care au trecut pregătirea. Când am venit prima dată în Pakistan în anul 1999, populația țării era de 138 milioane de locuitori. Acum, în 2024, populația țării a crescut până la aproximativ 240 de milioane de locuitori, deci peste 100 de milioane de locuitori în 25 de ani, doar în 25 de ani. Așa, populația Pakistanului este a cincea, cea mai populată țară din lume. Toți fericiți, așa e, Orașul Gujranwala este un centru de educație creștină pentru Pakistan și acolo sunt mai multe colegii teologici, colegii
unde sunt diferite facultăți. Ne-am bucurat că pregătirea, Institutul Biblic Precept este chiar în incinta acestor colegi, acolo se desfășoară sesiunile și ne-am bucurat să vizităm diferite facultăți, să ne întâlnim cu conducerea acestor colegi și să vedem felul cum în țara aceasta musulmană, cum înaintează Evanghelia, cum este dezvoltată educația creștină. Aici, la Colegiul Tehnologic Creștin, studenții învață cum se repare mașina, motoarele, cum se fac, au laboratoare, totul este așa organizat bine aici. Came along with these cu niște orphan bani students. care au fost aduși aici, and they were taught here. Yeah, and they give them the training of the tailoring, and the shoemaking process. He and his wife. Fost învățați So, cizmărie. so his is the wife. founder, Yeah, he is the founder, Reverend. And Osborne the chapel Brown. name is dedicated to him as well, the Crow Chapel. fondat, So he is the founder who gave them. And then these students become teacher in 1950, and they give them training to the student as well. So then there are the different foreigners like Charlie Milson, then Whitfield, who give them the training about the auto field, like how to maintain the vehicle and how to repair the vehicle. So he is one of the foreigner who served for this institute as well. This is Mr. Lords, who give them the training of mechanical workshop as well. So this is MacBain. So in different capacity, people came over here and give the training to the students. Then he is Mr. KG. All the building design dedicated to him. So he designed all the buildings of Christian Technical Training Center. So from 1982 to afterward, national principals of Pakistan who take up this institute. So he's one Mr. Nathaniel Nawab, then he's Colonel Abbott Lal, then Mr. Aftab, then Mr. Joseph Robert, and after Amit I will be working in. Departamentul mecanic. În termenii noștri ar fi All facultatea German de machines mecanică. to be allocated in this Iată aici campus. intrăm la departamentul ăsta și ei sunt învățați cum să lucreze la toate strungurile astea, studenții. So these are all German machines. This is the lathe section. Toate So in strungurile first year, astea sunt aduse din we offer Germania. 3 different courses to the students. In first year, they train them in lathe work training section. In second year, and the remaining Aici task ce is se face done by the computerizat. CNC machine by himself. Mie mi-a tras atenția. So it is the De fast vechi processing sunt machine computere as și nu mai compared to folosesc these alți machines. computere So de in astea. third year, a student give them practical training in these machines as well. Give them practical training, but firstly they Aici acum profesorul învață în practică. machine Aici himself. este un aparat adus recent din Austria și poate avea 10 diferite unelte acolo pot fi schimbate, e computerizat. Fratele Joseph, aici blocul din spate care este dedicat în cinstea și în numele lui, a fost directorul acestei instituții, acestui colegiu. Colegiul acesta are peste 1600-1700 de studenți. Dumnealui în anul 2012 a preluat conducerea aici și a făcut foarte multe lucruri bune aici, a îmbunătățit, pentru că instituția era pe cale de dispariție, să se închidă. Declin. Da, și atunci dumnealui a reorganizat. Deci a fost un om cu inimă pentru studenți, pentru acești creștini, copii care vin din familii vulnerabile din toată țara și învață aici și atât musulmani. A renovat, a construit, iată, blocul din spate l-a construit domnul Joseph aici și aici studenții învață și studiază pentru a căpăta cunoștințe, dar și pentru a căpăta o profesie. Și el a deschis ușile și pentru precept aici, da? Da, și el în anul 2013 ne-am întâlnit cu el, am predat un seminar aici și de atunci Dumnezeu ne-a pus împreună ca să lucrăm și lucrarea precept continuă până astăzi aici. Deci el a plecat la Domnul și... A plecat la Domnul anul trecut și el și soția lui, clădirea dar este pe în lângă numele lui. faptul că a fost un om zelos, un om răbnos pentru ca oamenii să cunoască pe Dumnezeu.
Deci el tare mult și-a dorit. Și-a dorit și cei care îl cunosc, și pentru creștini, și pentru necreștini, ca toți să-l cunoască și să fie pasionați pentru Hristos și de asta inima lui a fost anume pentru lucrarea aceasta. Intrăm la departamentul electric. Train them about the house wiring and industrial wiring as well. Aici sunt So învățați cum se instalează electricitatea într-o casă. So students learn how to put something related to electric appliances in their house. Studenții învață electricitate. These are all drawings prepared by the students. If when UPS installed in the houses or solar panel is installed in the houses, they automatically convert it in the alternative source of the BMS building management system. They install some fire safety and soldering this is key. Studentul a instalat tot absolut aici, cum ar fi electricitate într-o casă. Some giants. Like brain, heart, digestive system, lungs, and these are the bone structure which you recently mostly in the paramedical school. CPTC. In this year, and right now we have 100 students. Selection as well. Asta este o coasă mecanică. Vedeți fără număr, astea sunt motocicletele studenților. Toți studenții vin la școală cu motocicleta. Stau într-o ordine, toate bine aranjate. Cum sunt studiile la Institutul Biblic? Aici studenții care sunt creștini, pocăiți, botezați în biserici și care descoperă la ei un dar de vorbire și doresc să fie pregătiți, ei vin la institut. Trebuie să vină cu o recomandare de la păstorii lor și atunci noi îi pregătim pe oamenii aceștia. Îi învățăm cum să studieze Biblia în profunzime folosind metoda inductivă. Îi învățăm toate procedeile, cum se face observarea unui text, cum se face interpretarea, cum face aplicarea. Și numai decât îi învățăm cum să predea altora Cuvântul lui Dumnezeu accesibil, interesant, interactiv. Și programul institutului cuprinde 9 sesiuni de 2 săptămâni fiecare. Studenții vin pentru 2 săptămâni și în timpul acestor 2 săptămâni studiază de dimineață până seara, foarte intens, și la fiecare sesiune trec 2 cursuri. Iată, de exemplu, la prima sesiune învață Evanghelia după Ioan, avem un curs Dumnezeule există, așa este intitulat, și al doilea curs este Epistola a doua a lui Pavel către Timotei. Din primul curs învață principii de evangelizare, din al doilea curs învață principii de ucenicie și sesiunea întreagă se numește Evangelizare și ucenicie. Studenții învață bine cursurile acestea și apoi când pleacă acasă, sarcina lor este să formeze grupe de studiu biblic care să nu fie mai mici de 5 persoane și să le predea cursul pe care l-au învățat în timpul sesiunii, să-l predea la acei oameni. Și așa trec 9 sesiuni. Iată, de exemplu, a doua sesiune este despre plantare de biserici, a treia este consiliere spirituală, apoi urmează homiletică, adică arta predicării, istoria poporului Israel, creșterea bisericii, doctrinile Bibliei, planificarea și gestionarea timpului, cum să studiezi un subiect dificil din Biblie, toate acestea sunt cuprinse în programul institutului. În timp ce stăm aici după graduare, iată, s-au apropiat de noi Margaret și Tariq. Ei sunt profesori ambii la Colegiul Sfântul Pavel. This is a Catholic college, un colegiu catolic. Și altă soră de la noi de aici, din echipă, a invitat-o pe Margaret, fiind colegi la școală, a invitat-o pe Margaret să devină studentă la institut. Margaret a venit. Nu, de fapt l-a invitat pe Tariq. So Tariq, you were invited. You were invited first. L-a invitat pe Tariq, dar el i-a recomandat soției Margaret să vină la institut. Margaret a venit, a studiat, a absolvit institutul și face cu toată familia. So you study with all your family almost every night. Cu familia lor au 2 băieți și în fiecare seară studiază Biblia. What courses did you study?
What the Bible teaches about sex. Ce învață Biblia despre sexualitate? Au doi băieți mari. How old are your guys? Both sons, yes. How old are they? How old are your sons? How old are your sons? One is 10 years and second is 14 years. Deci unul din băieți are 14 și altul 10. Și în fiecare seară studiază Biblia. Iată, acum fac cursul ce învață Biblia despre sexualitate. Și asta e foarte bine, foarte important, toți părinții creștini să-și învețe ei copiii, să nu-i lasă să învețe alții despre sexualitate. Subiectul ăsta trebuie părinții să-l predea. Și iată, ei studiază și acum Tarek zice că vine la institut la sesiunea următoare și următorul va veni și băiatul lor mai mare va veni la școala Timotei. Acum este și școala Timotei aici. Ce mărturie frumoasă! Domnul să vă ajute pe fiecare din dumneavoastră să studiați cu copiii în fiecare zi, în fiecare seară să faceți studiu biblic. Noi cu soția așa am făcut, în fiecare seară cât au fost copiii noștri acasă, acum sunt toți căsătoriți, au familiile lor, dar cât au fost acasă, în fiecare seară, aproape în fiecare seară, mă rog, au mai fost și excepțiuni ori, dar așa am păstrat noi rânduiala asta și a fost o mare binecuvântare pentru noi. The International Mission School, which is in Moldova, so it helped me in a lot of things. So I was there, I graduated from there. So it helped me to be equipped, especially for kids ministry and working with teenagers, with adults. So it was an enormous help for me. And seeing good examples like Pastor Vasily, Pastor Sergio, and all the teachers who were present in mission school, Miss Marika and his husband, a beautiful couple. So I have seen like wonderful examples, and they have just helped me to be equipped for the ministry. And the fruit I see now in my ministry is a lot of because of mission school, and the credit goes to all my teachers. So can you say a little bit about the ministry you are doing now? Yeah, sure. I am leading a group, so it's a big group. It has like 35 plus students. So there are different ages from Taekwondo group, yes. So there are like I have kids from age 6 to age 30, and they are teenagers. So I am doing 3 different Bible studies with them. So there are 2 kids groups which are doing like Bible study for kids. We are using precept materials, and with the teenagers we are doing God Are You There? So it's a study based on Gospel of John. So it's a wonderful book, and my students are enjoying the program, and also because many things change in the program, so they're also it is also interesting for them to now starting the sparring and everything. So it has been wonderful. So it has been amazing. Rugați-vă împreună cu noi pentru lucrarea care se face acolo în Pakistan, pentru familia Filat, Sergiu și Rodica, care merg periodic acolo și pregătesc studenții. Rugați-vă pentru toată echipa de profesori care predau la institutele de acolo, din orașele acestea, din Gujranwala, din Karachi, și mai sunt institute și în alte orașe mari ale țării. Și rugați-vă ca să înainteze Evanghelia cu putere în țara aceasta.